Super! Așa! Tinerii militari vor prezenta elemente din procedee luptei corp la corp, și anume, complet de exerciții elemente lupta corp la corp fără armament. Așa! Așa înseamnă cu domnul. Un complet de exerciții de lupta corp la corp cu lopățica mică de infanterie. Un complet de exerciții de lupta corp la corp cu baioneta pumnală. Exerciții de lupta corp la corp cu armament de infanterie. Mă gândesc că Nazară. Subunitățile de cercetare în armata națională sunt subunități de elită, care au specificul său de activitate în timpul de lupte. Aici, în fața dumneavoastră, activează, sub conducerea locotenentului Andrei Apostol, efectivul militarilor în termen de la postul de pregătire inițială curs de 6 săptămâni. Efectivul toate este pregătit de a activa în condiții dificile și extremale, și care sunt capabili să îndeplinească orice misiune pusă în față la un nivel înalt. Slav, slav! Tu vrei și mi 3 săptămâni? Nici 3 săptămâni, dar ai și n-am. Dar e nu-i slabul, eu să îngrășesc. Ia uite-l puiul. Vreau să îngrășesc. Instruirea și antrenamentul militarilor la lupta corp la corp, cu armament și fără armament, se execută în scopul formării deprinderilor de acțiune în diferite situații care apar pe timpul ducerii luptei, precum și pe timpul îndeplinirii unor misiuni de luptă independente care nu poate fi folosit scopul armamentului individual. Vai, este fost frumos. Este de remarcat dezvoltarea calităților fizice și psihologice necesare pentru nimicirea sau capturarea adversarului. Însușirea procedurii se desfășoară următoarele instrucțiuni: poziția în gardă, deplasări, schimbarea frontului, însușirea procedurilor de asigurare, împungeri, lovituri, proceduri de luptă cu armă, lopățică mică, baionetă. Choose your destiny. Choose your destiny. Бля, не шакуй, не спрыгай, ты Никона. Și cât nu plângi? Nu plângi, Putin, și cât nu curvă. Complex de exerciții de luptă corp la corp cu lopățica mică de infanterie. Hai, Tadean. Complex de exerciții cu elemente de luptă corp la corp fără armament. Ce armă câți? Sărac, el nu poate nici să facă acolo. Prezintă un complex de exerciții de luptă corp la corp cu baioneta pumnală.
foarte frumos, nu știu cum te entuziasm. А? Mi se par cliș barat. Ia. Отдыхает, бля, пиздец. А, мало. Dar îi stă formă, văd. Сэнди прыгает. Нормально, да. Nu sânge, muși. А, Ba da, mă, ce-i ca ochii mici. Se prezintă un complex de exerciții de luptă corp la corp cu armamentul. Tarde, tarde. стала стоит на старт. Tarde. Stimați părinți, stimați oaspeți, acești militari sunt majoritatea de la cursul de pregătire inițială militară, curs de 6 săptămâni. Dumneavoastră îi cunoașteți foarte bine. Eu adică 3 săptămâni Vă aproape. rog să-i aplaudați și să susțineți. Mai urmă leac, Tadea. Tadea, mai urmă leac. Nu se mă aude, bля. Dă